Bună ziua! Numele meu este Dr. Eva Kende și lucrez ca și medic de familie în județul Laud. Aș dori să vorbesc cu dumneavoastră despre îngrijirea sănătății mentale în timpul pandemiei de COVID-19. Perioada aceasta poate fi stresantă, în special dacă sunteți departe de familie și de prieteni. Este posibil să aveți probleme cu somnul, să vă faceți griji pentru sănătate sau locul dumneavoastră de muncă, să simțiți că nu aveți control sau poate chiar să vă simțiți singuri. În acest video aș dori să vă ofer niște sfaturi pentru a gestiona aceste sentimente și vă voi explica modul în care puteți primi mai mult ajutor pentru sănătatea dumneavoastră mentală dacă aveți nevoie. Este important să rețineți că această situație este temporară și va trece. Experții din întreaga lume depun eforturi susținute pentru a realiza tratament și vaccinuri. S-au înregistrat deja numeroase progrese în acest sens, așa că există speranțe reale. Este important să păstrăm legătura unii cu ceilalți. Păstrați legătura cu prietenii și familia în spațiul virtual, pe Zoom, WhatsApp sau pe telefon, în special dacă nu ați vorbit cu ei de ceva vreme. Unele dintre lucrurile care v-ar putea lipsi în viața de zi cu zi sunt disponibile online, cum ar fi concerte, cursuri de fitness și chiar slujbe religioase. Cereți unui prieten sau unui membru de familie să vă ajute, dacă nu sunteți siguri cum să le accesați. Parcurgerea unor pași mici pentru a vă îmbunătăți somnul, o alimentație sănătoasă, exerciții fizice zilnic, vă pot face să vă simțiți mai pozitiv, destul de repede și mai în control asupra unor situații. Exercițiile fizice regulate pot amplifica nivelul de energie și îmbunătăți dispoziția dumneavoastră. Poate reușiți să mergeți pe jos, să alergați, să mergeți pe bicicletă. Orice vi se potrivește și menținerea unui stil de viață activ vă pot ajuta să dormiți mai bine. Dacă nu dormiți bine, aceste sugestii vă pot ajuta. Stabiliți o oră de culcare și o oră de trezire regulate. Încercați să evitați lucrurile care vă țin trezi, cum ar fi ceaiul, cafeaua și alimentele care conțin mult zahăr. Cu o oră înainte de culcare, nu folosiți telefonul și alte ecrane și faceți, în schimb, altceva care de obicei vă ajută să vă relaxați, cum ar fi o baie caldă, un duș cald, citiți sau ascultați muzică liniștitoare. Un somn bun vă va ajuta să faceți față mai bine zilei următoare. Dacă fumați sau consumați alcool, încercați să nu faceți acest lucru mai mult ca de obicei. Dacă vă simțiți cu moralul mai scăzut, încercați o săptămână sau două fără consum de alcool. Reducerea consumului de alcool vă poate îmbunătăți chiar și somnul. Dacă observați că vă simțiți mai stresați după ce petreceți timp pe rețelele de socializare, gândiți-vă să limitați timpul petrecut online. Cantitatea uriașă de informații despre COVID-19 pot crea confuzii și senzații copleșitoare. Încercați să alegeți unul sau două locuri de încredere de unde să vă puteți obține informațiile. Site-ul HSC oferă informații actualizate pentru Irlanda. Dacă engleza nu este limba dumneavoastră maternă, puteți vizita Serviciul Internațional COVID-19 la adresa nascireland.org, care explică cele mai recente recomandări din Irlanda în limba română. Dacă vă simțiți neliniștiți sau dacă dispoziția dumneavoastră este mai pesimistă, cu gânduri negre legate de realitate, deprimați, asigurați-vă că cereți ajutor de specialitate. Medicii de familie au cabinetele deschise, la fel și serviciile de consiliere și sănătate mentală. Dânsii vă pot contacta sau prin apel video sau vă pot vedea față în față. Haideți să avem grijă unii de alții în această perioadă și să facem pași mici, dar importanți, pentru a ne adapta mai bine. Pentru mai multe informații și recomandări pentru protecția sănătății mentale, puteți vizita site-ul yourmentalhealth.ie. Vă mulțumim foarte mult pentru vizionare și vă rugăm să transmiteți acest mesaj și altor persoane care locuiesc în Irlanda și vorbesc limba română. Sănătate tuturor!